Nu mai găsești inscripția Leon aproape nicăieri pe mașină. Avem aceste ornamente pe post de țevi de evacuare. Ce m-a surprins cel mai tare la mașina asta a fost de departe modul în care se conduce. Dar modul în care se simte pe viraje o face o mașină plăcut de condus. Nu știu câtă lume își va cumpăra mașina asta ca să facă curse cu ea. Doamne, ce erau să facă niște accidente doi oameni. Leonul intră într-un cont de umbră. Păcat că e o mașină excelentă din punctul meu de vedere. O chestie pe care o urăsc cu adevărat la mașina asta și chiar m-a scos din minți este, acum nu foarte mult timp am vorbit aici pe canal despre Formentorul facelift. O mașină atât de populară încât vă spuneam pe atunci că a reușit să bage în faliment brandul Seat așa cum îl știam noi. Și a venit cineva și mi-a spus în comentarii: brandul Cupra a băgat Seatul în faliment, nu Formentorul. Ba nu, Formentorul a făcut chestia asta aproape de unul singur. Pentru că este singurul model creat de sine stătător, să spunem, pe care îl găsești doar sub sigla Cupra, care a fost extrem de popular și a reprezentat undeva la peste 50% din vânzările brandului per total. Și atunci, da, mare parte din credit se duce către Formentor. Bine, nu tot creditul, e normal să nu fie tot, dar mare parte din el se duce către Formentor. Ei bine, Formentorul nu este singurul model din gama celor de la Cupra. Lângă el mai avem o opțiune destul de populară, care a intrat recent într-un cont de umbră, dar chiar și așa a primit un facelift anul acesta și se numește Leon. Iar astăzi o să vă arăt tot ce trebuie să știți despre modelul compact, să spunem, hatch-ul compact al celor de la Cupra și cum se diferențiază el de fratele său de platformă Golf, printre altele. Sunt multe mașini construite pe platforma asta. Dar înainte să începem, bineînțeles, ca de obicei, nu uitați de like, share și mai ales de subscribe. Hai să ajungem și noi la 100.000 de subscriberi. Dacă ai găsit vreodată cea mai mică informație utilă aici pe canal, sper că îmi poți acorda încrederea ta și poți să dai subscribe acestui canal. Mă ajută foarte mult să pot să-ți aduc conținut fresh cum este cel de astăzi și altele, bineînțeles. Dacă vrei merch, intră în secțiunea de descriere a acestui clip. Vei găsi grupul de WhatsApp unde ne strângem cu toții, cei mai avizi din focația mașinilor de aici, de pe canalul Cuși despre mașini. Poți să vorbești cu mine direct acolo și poți să intri în posesia unei astfel de șepci. Acestea fiind spuse, haideți să vedem ce ne prezintă noul Seat, mă rog, azi ce greșeală am făcut, ce reprezintă noul Cupra Leon. Greșeala de mai devreme nu a fost chiar și nu este chiar de neînțeles. Până la urmă, Leonul în continuare poate fi cumpărat sub sigla celor de la Seat, numai că în ultimul timp nu a mai fost atât de puternic mediatizat, pentru că versiunea Cupra a preluat controlul, să spunem așa, este cea pentru care se creează foarte mult hype. De altfel, modelul, să-i spunem spaniol, a fost un favorit al tinerilor pentru foarte mulți ani, pentru că Leonul era considerat o versiune mai funky a clasicului și sobrului Golf. Și nu întâmplător, de cele mai multe ori, majoritatea clienților care optau pentru Leon și îl cumpărau în versiune cel puțin FR, dacă nu chiar Cupra. Cupra, poate că foarte bine știți, era un nivel de echipare, un nivel de performanță mai degrabă, pe care îl găseai pe vechile modele Seat și apoi a fost transformat într-un brand de sine stătător, un brand care s-a dovedit atât de popular încât a băgat Seat în faliment. O poveste pe care nu prea o mai întâlnești în industria auto. Au făcut o treabă foarte bună cei de la Seat, mă rog, cei de la Cupra, hai să le spunem spanioli așa, per total. Ei, și Leonul întotdeauna în gama grupului Volkswagen a fost alegerea mai tinerească, alegerea mai funky, mai fresh față de, cum vă spuneam, eternul Golf pe care îl știm și îl răștim de atâta timp. Ei bine, pe Cupra lucrurile au devenit un pic mai speciale, pentru că vorbim de detalii de design specifice, vorbim de dotări specifice și vorbim de foarte multe lucruri pe care le găsești doar pe Cupra Leon, nu și pe restul modelelor din grupul Volkswagen construite pe platforma MQB Evo. Hai să vedem exact despre ce vorbesc.
Aici avem de-a face cu facelift-ul lui Cupra Leon, așa cum vă spuneam. Cupra Leon, tehnic, este la prima generație. Este prima oară când Leonul este oferit sub sigla Cupra și iată că am ajuns și la facelift-ul lui dezvăluit anul acesta. Și dacă ați văzut clipul cu Formentor pe care l-am publicat mai devreme anul acesta, probabil multe lucruri o să vi se pară foarte familiare, mai ales când te uiți la mașină din față. Ați observat, da? Vă spuneam la Formentor că schimbările de design se concentrează în principal pe faruri și bara frontală. Farurile, acum puteți observa că au această semnătură luminoasă nouă, dominată, alcătuită din 3 LED-uri triunghiulare. De altfel o să vedeți că forma asta este predominant întâlnită pe mașină în multe locuri. Dacă arată mai bine sau nu decât versiunea anterioară, îmi spuneți voi în comentarii. Cert este că și bara față a fost modificată și puteți observa că are o grilă complet diferită. Ba chiar din lateral s-ar putea să crezi că ai un pic de shark nose așa pe mașina nouă. Arată bine din punctul meu de vedere, dar nici eu nu sunt încă hotărât dacă îmi place mai mult sau mai puțin decât modelul vechi. Și pentru că avem o grilă nouă și sigla Cupra, în arămiul acesta devenit deja tradițional, a fost mutată aici, la baza capotei, pe bara față, nu mai este în interiorul grilei. E probabil o pregătire pentru viitorul electric, când și Cupra probabil începe să facă niște modificări de design din timp, astfel că să nu avem șocuri prea mari când o să vedem, de exemplu, un Leon pur electric. Știu, teoretic Cupra Born este versiunea pur electrică a acestei mașini. Dar cine știe ce ne rezolvă viitorul. Și cam așa arată semnalizările. Luminile de rulare pe timp de zi devin semnalizări atunci când le folosești. Pe mașina asta avem faruri cu iluminare Matrix LED HD, adică o separare foarte bună față de ceilalți participanți din trafic pe timp de noapte, iar culoarea aceasta e foarte greu de prins corect pe cameră. Se numește Taiga Beige și arată foarte bine. Foarte, foarte bine. Mie îmi place foarte mult. Ei, modelul pe care îl vedeți aici este unul în echipare de top. Are cam toate opțiunile bifate, inclusiv cele mai scumpe jante, care sunt acestea pe 19 în design Arctic cu elemente negru mat și cu acestea arămii, detaliile acestea arămii. Arată iarăși foarte bine și sunt foarte surprins de alegerea pentru anvelope. Puteți observa că aici avem niște Hankook Ventus S1 Evo 3. Astea sunt anvelope de performanță și nu știu exact ce caută pe o mașină cu motorizare de 1.5 sub capot. Interesant alegerea celor de la Cupra. Cu siguranță, nu mă înțelegeți greșit, nu spun că e un lucru rău că le avem. Numai că poate până la un punct ar fi un pic de overkill. Nu neapărat. O să vedeți când o să conducem mașina că le apreciez foarte mult. Din ceea ce privește dimensiunile, mașina asta rămâne plantată fix în segmentul C, adică cel în care vei găsi Golf, vei găsi Scala, vei găsi, găseai la un moment dat și Meganul, acum Meganul e doar electric, unde vei găsi Focusul și multe alte mașini. 4,4 metri și încă ceva mărunțiși lungime și 2,67 m sau 2,68 m ampatamentul, deci fix segmentul C. Încă o chestie interesantă pe mașina asta este faptul că nu mai găsești inscripția Leon aproape nicăieri pe mașină. Există în 2 locuri inscripția Leon, nu o găsești pe haion, nu o găsești pe portieră, nu o găsești nicăieri altundeva decât aici. Și bineînțeles pe partea cealaltă, de aia am spus în 2 locuri. Atât. În rest, nicăieri în altă parte. O alegere foarte interesantă și dacă stau să mă gândesc la Formentor, și acolo se întâmpla la fel. În rest, o să vedeți, de exemplu, pragurile de la uși au inscripția Cupra, nu au inscripția Leon și așa mai departe. Iar aici în spate ajungem iarăși să vedem acel design inspirat de forme geometrice, de triunghiuri în primul rând. Da? Foarte drăguț, exact ca la Formentor, cum am arătat la Formentor. Când descui mașina, ai un joc de lumini, practic sigla Cupra se umple cu lumină și apoi aceasta trece spre cele 2 blocuri optice, pentru că aici avem un light bar în spate care le unește. Arată foarte bine pe timp de noapte și avem un joc de lumini și în față, l-am filmat, o să-l vedeți, o să-l pun eu aici la editare. Ce nu-mi place în zona din spate este faptul că
avem aceste ornamente pe post de țevi de evacuare. Da, unii producători au renunțat la ornamente și au început să pună țevi de evacuare reale din nou. Nu știu dacă ați văzut clipul cu Geely Coolray. Pe mașina aia aveam 4 țevi de evacuare reale, chiar dacă aveam motor de 1.5. Poate că e un pic absurd, nu trebuie să pui 4 țevi. Aici avem contur de 4 țevi, dacă vreți, pe aceste ornamente, dar aș prefera ceva real, sincer. Și avem și acel difuzor între ele, un pic de overkill, dar îmi place, în schimb, cum scrie Cupra în arămiu aici, în spate. Hai să deschidem un pic portbagajul și vom observa faptul că, în primul rând, este acționat manual, nu mă deranjează. În al doilea rând avem aici 380 de litri de stocare, o podea dublă. Vedeți aici aceste prinderi? Poți să ridici fundul podelei astfel încât să îl rearanjezi. 380 de litri e în poziția asta. Asta e dimensiunea maximă. De desubt, hai să vedem ce găsim de desubt. Avem o roată de rezervă, nu știu dacă se vede, nu o să mai scot tot suportul ăsta de portbagaj, ceea ce iarăși este un plus. Avem prinderi aici, da? Cârlig, zone de depozitare lateral. Dacă vei ridica podeaua portbagajului, adică te-ai putea gândi de ce aș vrea să ridic podeaua portbagajului dacă, nu știu, eu poate vreau tot spațiul, nu? Ei, poți să ridici podeaua portbagajului pentru a-ți facilita încărcarea și scoaterea bagajelor, pentru că o să ai o buză de încărcare mult mai mică. În momentul de față mie îmi intră sănătos mâna aici, da? Deci dacă ai chestii mai grele de scos de aici, vei avea probleme. Ei, dacă sunt chestii foarte grele, dar nu voluminoase, poți să ridici podeaua portbagajului și atunci le poți scoate sau le poți pune în portbagaj mai ușor. Aici avem și banchetă spate fracționabilă 60-40 cu ski hatch sau, mă rog, puteți să băgați orice chestii mai lungi acolo, că mi-a spus cineva în comentarii. Eu citesc chiar toate comentariile, mă rog, în măsura timpului, poate că nu răspund la toate, că de ce să-i spunem ski hatch, poate eu vreau să bag alte chestii lungi acolo. Omul are dreptate, până la urmă faci ce vrei cu mașina ta după ce o cumperi. Hai să facem build quality check și apoi să vedem cum stăm cu spațiu. Da, plastic neprietenos aici, cum am văzut și pe Formentor, finisaje din microfibră provenită din fibre reciclate din plastic adunat de pe fundurile oceanelor, piele sintetică, plastic în partea de jos, iarăși buzunarele nu sunt capitonate. Cam așa arată tapiseria scaunelor în spate, da, iarăși microfibră cu piele sintetică. Avem aici cotiera, de aici poți să pliezi această zonă ca să poți să bagi ce spuneam noi mai devreme. Și hai să vedem cum stăm cu spațiul la interior. Well, not bad. Vorbim de un hatchback compact, da? Scaunul este așezat în poziția mea confortabilă la condus. Cam atâta spațiu am la picioare rămas. N-am niciun fel de problemă în a călători aici, chiar și pe distanțe ceva mai lungi. Și cam așa stă situația la cap. Iarăși, niciun fel de problemă, nu ating. Sunt un pic surprins, sincer. De multe ori în mașinile compacte, non-SUV-uri, dar chiar și în SUV-uri, am probleme cu spațiu. Iată că aici nu am. Poate că ajută faptul că nu avem trapă, nu știu, dar mai am cam atâta spațiu la cap. Deci, foarte, foarte ok. Aici avem o zonă de control pentru climatizarea din spate. Da, avem 3 zone de climatizare, 2 porturi USB Type-C. Mașina e pregătită de viitor și iată cum arată planșa de bord. Niciun fel de surpriză, mai ales dacă ați văzut clipul meu cu Formentor. Adevărul este că și față de modelul pre-facelift nu sunt schimbări masive. Ecranul e un pic mai mare, avem un hardware nou pentru partea de infotainment, dar nimic special. Hai să vedem cum stăm cu materialele în față, da, plastic moale. Aici avem un trim foarte interesant dintr-un material plăcut la atingere. Mânerele sunt făcute dintr-un plastic plăcut la atingere. Deci toată această zonă se simte mult mai bine decât în spate. Microfibra aici, piele sintetică aici, da? Deci cam toată zona asta e mult mai bine decât în față. Și observați și iluminarea ambientală care se continuă pe bord și până în partea cealaltă. Poți să o schimbi când te urci în mașină, are mai multe culori, face o animație foarte drăguță, este foarte, foarte interesantă, plus că te avertizează de unghiul mort atunci când semnalizezi că vrei să schimbi banda. Scaunele astea în continuare, cum vă spuneam și la Formentor, mi se pare că merită toți banii, sunt câteva sute de euro și eu le-aș bifa fără niciun fel de problemă. Avem memorie aici, reglaje electrice,
și sunt absolut impecabile, făcute iarăși dintr-o microfibră și piele sintetică, chestii sustenabile. Nu mai avem interioare, în mare parte, la foarte mulți producători, nu prea mai avem interioare cu piele naturală în încercarea de a reduce impactul asupra mediului. Volanul, iarăși, unul dintre cele mai bune din industrie, îmi place că e teșit aici, îmi place combinația de culori de pe el, îmi plac butoanele astea. Cel din stânga este pentru modurile de condus și de aici pornești motorul. Avem butoane fizice, iarăși o plăcere pentru mine, pentru că nu suport butoanele sensibile la atingere. Pe planșa de bord avem un plastic moale cu sături contrastante în culoarea arămie și consola centrală are și ea detalii similare. Deci, per total, foarte asemănător cu ce am văzut pe Formentor. Aici avem un plită de încărcare wireless, 2 porturi USB Type-C pentru încărcare. Hai să și pornim mașina. Cam așa arată secvența de pornire. Aici avem instrumentarul de bord, care, bineînțeles, că are mai multe moduri de afișare informației, care îți place ție, poate fi ales. Asta e un mai minimalist așa. Ăsta este pentru circuit și încă două versiuni cât de cât normale. Iar zona din mijloc poate fi configurată, da? Poți să alegi tu ce să fie afișat acolo. Poți să alegi ce să fie afișat și în interiorul celor două cadrane de pe lateral folosind aceste butoane și dacă apeși pe butonul View se schimbă cadranele, dar ce vreau să vă arăt de fapt este faptul că poți să schimbi și ce se afișează pe mijloc, da? Aici este sensul la rulare, harta sau consumul. Bine, aici poți să treci prin mai multe tipuri de consum. Foarte drăguț. Și aici avem sistemul de infotainment, ecran mai mare, 12,9 inch, la fel ca pe Formentor, care are un hardware nou și se mișcă mult mai bine decât înainte. Din câte am observat eu în utilizarea mea acestei mașini undeva la 3-4 zile, are mult mai puține întârzieri și bâlbuieli decât erau pe modelele anterioare. V-am spus și la Golf 8 că s-au remediat foarte multe dintre probleme. Aici intri în secțiunea de aplicații, poți să reglezi iluminarea ambientală, vă spuneam, poți să alegi foarte multe culori, setezi cât de puternic să fie, intri în setările de sunet, full link, oricum, cel mai probabil o să folosești Android Auto sau Apple CarPlay fără fir, că așa sunt disponibile pe mașină acum și nu o să intri foarte des în acest submeniu. Avem butoane pentru zona de climatizare aici la baza ecranului și din păcate toate ele, reglajul lor se face în continuare cu zonele tactile de aici de la bază, la fel și volumul sistemului audio se face folosind această zonă sensibilă la atingere sau, din fericire, ai și un buton fizic aici. Deci, foarte, foarte ok. Multe spații de depozitare, în continuare nici în față nu avem căptușeală în interiorul buzunarelor și o să zici, dar de ce e nevoie? Pentru că dacă pui chestii în ele și ai plasticul ăsta dur, o să se audă. Da? Atunci când ai un material fonoabsorbant pe interior, reduce din vibrații, din sunete ciudate și așa mai departe. Aici mi se pare interesante zonele astea de stocare. Vedeți, am cheia de la mașina mea și mi se pare foarte tare că poți să pui cheia, se potrivește perfect aici, cheia de la Cupra. Așa să o aranjez. Vedeți cât de tare? Pac. Și ai pus-o aici. Au făcut ei o zonă specială să poți să spui cheia. Bine, poate că nu cubre locul ăsta. Nu-mi place în mod special acest schimbător de viteze. Dar na, cam așa arată și pe modelele Porsche, ce putem să zicem de Cupra. Ce m-a surprins cel mai tare la mașina asta a fost de departe modul în care se conduce. Dar cred că este sub auspiciul ultimelor mele experiențe cu diverse mașini. Și vă spun și de ce. Pentru că în ultima perioadă am condus destul de multe mașini grele. Pentru că asta este industria. Industria scoate din ce în ce mai multe mașini grele. Vorbim de mașini nu numai electrice, ci și hibridizate într-o oarecare măsură, care într-adevăr sunt ceva mai grele. Și mașina asta este hibridizată, dar într-o măsură foarte mică și nu este grea. Asta este, cred, avantajul ei primordial. Pentru că e chiar plăcută la condus. Și nu mă așteptam la chestia asta, având în vedere că avem motorizarea de bază pe ea. Hai să vorbim de motorizări și apoi voi descrie cum se conduce mașina. Avem doar 3 motorizări disponibile, ceea ce arată de altfel scăderea interesului clienților pentru acest model. Pe când la Formentor avem mult mai multe opțiuni de motorizare, aici ele sunt mult mai limitate și în comparație cu Formentorul, dar și cu generația anterioară. Ai 1.5 benzină mild hybrid, cel pe care conducem noi în 4 cilindri
pe care vi l-am prezentat și pe Formentor și pe Golf, cu cutie automată, toate sunt cutie automată, toate sunt tracțiune față. Ai diesel, 2 litri, 150 de cai, ăla nu e hibridizat, foarte interesant. Și mai ai 1.5 acest motor, plug-in hybrid cu 205 cai și autonomie de până la 100 de km conform celor de la Cupra. Deci foarte puține opțiuni per total. Noi conducem benzină 1.5 150 de cai, care cred că pentru stilul meu de viață ar fi alegerea mea. 250 Nm, vă spuneam, este un motor de generație nouă, mild hybrid cu un ISG integrat, adică un demaror pe steroizi care îți dă un pic de boost atunci când ai nevoie și chiar se simte pe mașina asta. N-ai zice că are doar 150 de cai. Mai mult decât atât, acel ISG îi permite mașinii să ruleze cu motorul oprit, să facă coasting destul de mult, ceea ce iarăși ajută la consum. O să vorbim și despre consum mai târziu. Dar partea cea mai bună este că atunci când o dai în sport, mașina asta chiar merge. Avem un DSG cu 7 rapoarte și partea cea mai bună nu este o rachetă, dar e ușoară și pe viraje stă într-un mare fel. Aici ajută și faptul că avem McPherson pe față, pe partea de suspensie, multilink pe spate. Și atunci când mergi mai sportiv, multilink-ul chiar se simte pe puntea spate și te ajută foarte mult. În day-to-day traffic, în București, pe unde mai mergi tu, nu e necesar în mod obligatoriu să ai suspensie independentă pe spate, cu atât mai puțin multilink, pentru că sunt mai multe tipuri de suspensie independentă. Poți să ai bară de torsiune, punte semi-rigidă pe spate. Nu o să simți o diferența când îți duci copilul la școală și mergi cu 20 prin București. Dar când vii în acest viraj cu 80, se simte cum mașina absorbe foarte bine forțele care apasă asupra suspensiei. Asta îmi place foarte mult la acest dron. E o mașină ușoară, vă spuneam, 1300 și un pic de kilograme, ceea ce în ziua de azi nu prea mai vezi. Nu prea mai găsești pe mașini în ziua de azi o greutate atât de mică. Toate au devenit excesiv de grele. Și asta îmi arată cât de multă dreptate a avut Colin Chapman când a zis greutate, când, mă rog, el a zis mai multe chestii interesante, dar când spunea faptul că greutatea este esențială în crearea unei mașini plăcute la condus. Nici măcar nu trebuie foarte multă putere. O să-mi pun ochelarii pentru că ieșim din pădure. Deci nici măcar nu trebuie foarte multă putere. Tot ce trebuie este ca mașina să fie ușoară și să ai un raport de putere per kilogram destul de bun. Destul de bun. Nu e o rachetă, cum vă spuneam, avem 8,7 secunde până la 100, viteza maximă e 215 km pe oră, irelevant din punctul meu de vedere în România, dar modul în care se simte pe viraje o face o mașină plăcut de condus. Noi avem și amortizoare adaptive pe mașina asta, care își fac treaba bine. Nu pot să spun că e o diferență foarte mare între modul confort și modul sport de condus, dar poți să te lași pe ea în viraje. Asta îmi place foarte mult. Chiar poți să o împingi foarte tare. Și mi se pare că aceste anvelope Hankook își fac treaba nu că bine, ci foarte bine, pentru că nu am simțit niciun moment lipsă de aderență. Se mai întâmplă ocazional când o iei prin surprindere la viteze mici, ai un cuplu instant din partea ISG-ului și mai rupe un pic aderența. Dar pe viraje stă foarte bine mașina asta. Foarte, foarte bine. Și repet, cred că mare parte din credit se duce și către anvelope. De câte ori am condus aceste Hankook, m-au impresionat. De fiecare dată. Le-am mai avut și pe RS6, dacă mi-aduc eu bine aminte, și s-au descurcat exemplar din punctul meu de vedere. Dar hai să o lăsăm un pic mai moale, pentru că nu știu câtă lume își va cumpăra mașina asta ca să facă curse cu ea. Dacă vorbeam de modelul de 2 litri 300 de cai pe care l-aveai disponibil pe versiunea pre-facelift, da. Dar dacă ți iei acest 1.5 mild hybrid, probabil concentrarea ta va fi pe un consum cât mai mic, pe un pic de rafinament și un pic de confort. Hai să dăm mașina pe modul confort și să ne relaxăm puțin. Pentru că și când vrei să mergi relaxat, ea își face treaba foarte, foarte bine. Suspensia filtrează foarte bine, nu e gălăgioasă,
te izolează bine de mediul din jurul tău, te izolează bine de asfalt. Mașina per total mi se pare bine izolată fonic. Servodirecția este un pic prea ușoară pentru gustul meu, sincer. Chiar și în modul sport nu mi se pare că se întărește artificial prea mult. Mi-ar fi plăcut un pic de feedback, dar v-am spus de atâtea ori chestia asta, tind să devin obositor dacă spun același lucru de prea multe ori, dar nu toată lumea se uită la toate clipurile mele. În ziua de azi, pentru că avem sisteme de servodirecție asistate electric, foarte puține mașini mai au feedback. Și mașina asta nu are feedback, așa cum probabil vă și așteptați. Dar pentru foarte mulți oameni asta va fi o chestie bună. Faptul că ai o servodirecție ușoară îți ușurează viața în oraș. Și până la urmă, foarte mulți dintre noi trebuie să recunoaștem, pentru a ne putea permite anumite mașini, ne petrecem foarte mult timp prin oraș. Și atunci te va interesa să poți să o parchezi ușor, să poți să o manevrezi ușor. Și mașina asta le face pe amândouă foarte bine. Dacă e să am o critică, e pedala de frână, care spre deosebire de Formentor, unde acolo era mult mai bine dozat, aici mi se pare că mușcătura inițială a pedalei este un pic prea brutală. Mi se pare că frânează mult prea mult în prima parte a cursei. Mi-ar fi plăcut să fie dozată un pic diferit. Îți ia un pic să te obișnuiești cu ea, nu e neapărat un capăt de țară, dar am observat diferența asta față de Formentor. Și am mai observat și alte diferențe și m-au surprins, sincer. Știți că dacă ați văzut clipul cu Formentor, v-am zis că față de Golf 8 facelift pe care l-am condus cu fix același motor, mi se părea un pic mai răgușit, un pic mai lipsit de rafinament motorul de pe Formentor. Ei bine, același lucru l-am observat și pe Leon. Pe Leon, propulsorul ăsta mi se pare mult mai rafinat. Pornirile de pe loc sunt mai rafinate pentru că ISG-ul ăla, dacă motorul termic este în condiții optime, dacă se îndeplinesc anumite condiții, ISG-ul va porni motorul termic și o va face foarte, foarte fluid. Și asta se simte foarte mult atunci când ești în trafic greu și ai multe porniri și opriri și o să observi că mașina nu vibrează atât de tare pe cât o fac altele cu sisteme start-stop. Într-adevăr, motorul e în 4 cilindri, bine echilibrat, nu prea simți vibrațiile. Repet, o diferență importantă față de Formentor, unde chiar am observat că ai câteva vibrații în plus, nu știu exact de ce, dar mai ales la sistemul start-stop o să simți când conduci un 1.5 ETSI mild hybrid față de unul normal, vei simți când ești în trafic foarte greu și ai multe porniri și opriri, cât de fluid și de lin este tot procesul pe versiunea hibridă. Și da, per total îmi place foarte mult Leonul. Hai să vorbim și de consum, pentru că sunt absolut convins că sunteți foarte curioși de asta. Hai să vă dau un consum așa global. Pe ultimii cam 400 de kilometri pe care i-am făcut cu mașina, am consum mediu 7,5, ceea ce mi se pare super ok. În oraș am avut un consum de în jur de 8, ceea ce iarăși e foarte aproape de ce am obținut cu Golful. Cu Golful am obținut un pic mai mult, dar asta și pentru că era mult mai cald când am testat Golful și a trebuit să merg cu aerul condiționat pornit mult mai mult decât acum. Deci aici am scos un 8. Pe DNA am scos un consum de 4,8. Hai să rotunjim la 5. În timp ce pe autostradă am scos un consum de 6,8. Hai să rotunjim la 7. Dacă e să comparăm cu Formentorul, care e și mai greu cu vreo 200 și ceva spre 300 de kilograme, cifrele arată mai bine. E absolut normal, pentru că mașina este și mai rapidă. De exemplu, Formentorul cu același motor face 109 secunde. Asta pentru că are câteva sute de kilograme mai puțin, face 9,7. Normal să aibă și consumul mai mic. În oraș e mai mic undeva la 1 litru. Pe DN e mai mic undeva la tot cam așa. Iar pe autostradă cu jumătate de litru mai puțin, 600 de mililitri la 100 de kilometri. E normal să fie așa. Dar sincer, consider că Formentorul este cel mai impresionant în cazul ăsta, pentru că e o mașină mult mai mare și mai înaltă și cu un coeficient aerodinamic mai prost. În toată comparația asta mi se pare că Formentorul este cel mai impresionant. Nu că ar fi rele cifrele obținute pe Leon, dar dacă ești un client de mașină nouă, cel mai probabil îți dorești un crossover, nu? Iar Formentorul are o formă interesantă. E un pic mai înalt, dar nu cu foarte mult. E un pic mai lung, mai mare, dar nu cu foarte mult. E undeva între, aș zice eu. Nu e neapărat nici crossover, dar nu e nici hatch, cum e
Leonul, știți? E un fel de, vă spuneam în clipul cu el, un 6 all-track, să-i spunem așa, un 6 break all-track. Deci consumul la mașina asta mi se pare super ok și comparația cu Formentor mi se pare relevantă pentru că se vinde foarte bine. Și v-am spus și din numărul de motorizări oferite poți să-ți dai seama pe ce se axează Cupra și mulți producători în momentul de față atunci când vine vorba de oferit modele pentru clienți. Pentru că, bineînțeles, orice producător... Doamne, ce erau să fac niște accidente, doi oameni. Pentru că orice producător vrea să vândă. Dacă nu vinde și nu face profit, se duce acasă. N-are rost să faci business dacă nu urmărești profitul. E absolut normal. Și ei trebuie să meargă după ce vor clienții, nu să facă ce vor ei. Ei, și asta vrea clientul, vrea Formentor. Leonul intră într-un cont de umbră. Păcat că e o mașină excelentă din punctul meu de vedere, dar după aia te uiți și la preț. Și dacă e să o compar cu Formentorul, mașina asta este mai ieftină cu vreo 3000 de euro la versiunile full options. Deci, Formentorul începe de la 33.600, asta începe de la 32.200. Deci ai 1400 de euro diferență între ele. Normal că o să-ți cumperi Formentor. De asta și spuneam la Formentor că e un preț foarte bun pentru ce oferă. Apoi, mașina asta, cu toate opțiunile pe care le vedeți pe ea, deci full options, nu mai poți să pui nimic pe ea, costă 38.000 de euro. Formentorul era 41, deci 3.000 de euro diferență, iar pe asta nu avem sistemul audio Sennheiser, că nu e oferit. Deci Formentorul era și mai bine echipat. Și atunci înțeleg de ce lumea își cumpără Formentor și înțeleg de ce este un bestseller. Dar în același timp și mașina asta mi se pare una excelentă. Îmi place foarte mult cum se conduce. Îmi place foarte mult acest motor, care cred că o să fie foarte popular. Înlocuiește cu succes 1.4 din trecut, care, dacă vă aduceți aminte, clipul meu anterior cu Cupra Leon a fost cu versiunea plug-in hybrid cu 1.4 245 de cai. Și sub nicio formă nu mi-a plăcut la fel de mult ca asta, pentru că era o mașină mai grea, era o mașină mai complicată, care consuma mai mult dacă aveai bateria descărcată, absolut normal, și care nu era nici pe departe la fel de confortabilă ca asta. Mi-aș fi dorit, în schimb, să avem și niște versiuni mai puternice pe Leon, un 2 litri 200 de cai sau, nu știu, 2 litri 300 de cai. Mă rog, aia ar fi fost foarte scumpă, dar un 2 litri 200 de cai, din punctul meu de vedere, ar fi fost genial. Și înainte să termin, că mi-am adus aminte, eram sigur că era să uit. O chestie pe care o urăsc cu adevărat la mașina asta și chiar m-a scos din minți, este sistemul de cruise control adaptiv. Și e o problemă pe care am observat-o nu numai la Leonul acesta, ci la toate mașinile făcute pe MQB Evo. Respectiv, îl activezi, da? Ești pe autostradă. Și el ce ar trebui să facă? El ar trebui să te păstreze pe bandă, să-ți păstreze viteza pe care o setezi și în situația în care te apropii de o mașină din față care merge mai încet să încetinească și așa mai departe. Știți cum funcționează un sistem de cruise control adaptiv? Sistemul ăsta, în schimb, știți cum e pe autostradă? Îl setezi, probabil doar eu conduc așa, nu știu, că altfel nu-mi explic erorile pe care le-am avut. Pe autostradă eu îl setez, uite, pot să-l setez și acum. Îl setez la 70 de km/h. Și când merg relaxat, eu cam așa merg, da? Sau așa. Și ce se întâmplă este că dacă ai un drum drept, o să stai foarte mult cu mâna nemișcată. Iar mașina o să te bipăie pentru că nu simte mâna ta pe volan. Deja a apărut. A apărut mai devreme un indicator. Nu simte ea mâna pe volan, da? Uitați, și acum a apărut. Eu sunt cu mâna pe volan și spune take over steering. Ce e și mai enervant e faptul că uneori trebuie să faci corecții destul de mari ca să simtă cu adevărat că ai mâinile pe volan. Și mi s-a întâmplat și să-mi pună frână sau să-mi tragă centura, că ăștia sunt pașii de avertizare, deși eu eram aici atent la drum, cu mâna pe volan. Și mașina nu simțea chestia asta. Trebuia să fac ceva de genul ăsta ca să-și dea seama. Iar la viteze mari e chiar periculos să faci așa ceva. Deci, sugestie pentru cei de la grupul Volkswagen. Am spus, nu doar pe mașina să se întâmple. Faceți ceva cu sistemul ăsta, să poată detecta mai ușor faptul că am mâna pe volan. Pentru că e destul de enervant la drum lung, stai și tu relaxat, da? Ai sistemele pornite și te pipăie în continuu. Spune frână, face urât, trebuie să faci așa non-stop. E super, super frustrant.
Bun, acestea fiind spuse, mașina asta mi-a plăcut foarte mult. În primul rând cum se conduce. Tare aș fi curios să conduc un Golf 8R. Deci chiar cred că mașina este absolut genială. Având în vedere cum se conduce asta cu 150 de cai, poți să simți șasiul și cât de bine setat este, mai ales pe partea de suspensie. Mi se pare că e justificată popularitatea lui Formentor în același timp, pentru că lumea vrea crossover, vrea SUV-uri și diferența de preț este foarte mică, la fel diferența de consum este foarte mică. Da, e normal să-ți iei Formentor. E mai multă mașină de bani plătiți, dar în foarte puține cazuri să știți că diferențele sunt atât de mici între hatch-uri și SUV-urile bazate pe hatch-uri. Da, și cam atât. Motorul ăsta îmi place foarte mult, îl recomand în locul dieselului pe foarte multe mașini care vor fi folosite în oraș. Nu știu, spuneți-mi voi în comentarii ce părere aveți despre noul Cupra Leon. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!